No, dar înainte să vă zic cum a început bătălia pentru ciolanul de porc, că dacă tot vorbim de bătălii, trebuie să menționez că povestea... E bine, așa cum vă spuneam anul trecut în povestea cu becalii, cu câteva zile înainte de Crăciun, Linu, adică ăla care se ocupa de programul nostru la Real, s-a gândit să ne facă, așa cum ne făcea el de obicei, o surpriză de sărbători. Tai să-mi bag, mă sună Linu. Nu-i răspunde, dă-l dracu! Alo, da? Salut, Jimmy, ce faci? Ce să fac, mă, Linule? Uite, mă pregătesc să plec acasă. Acasă unde? Acasă, la Pitești. Bă, Jimmy, de ce te sunasem? Poți te rog eu mult să mă ajut cu o tură pe 24? Nu, bă, Linule, că n-am mai fost, dă-mă, și tocmai am vorbit cu ai mei acum, le-am promis că ajung de Crăciun. Bă, te rog eu mult, că n-am pe cine să trimit acum, rămân dator, uite, plătesc dublu. Da, ce-mi faci tu mie, Linule? Bine, dar fii atent, să nu te audă Revelion. Da, bă, ce ai, nici nu se pune problema, de Revelion n-auzi de mine. Vija